Bine ați venit, dragilor din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată să fim din nou împreună la lectura generală pentru luna iunie, prima lună de vară. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Și, desigur, înainte de a vă spune foarte pe scurt și din punct de vedere astrologic cum va fi această lună, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin comentarii, prin gesturi de apreciere și prin gândurile voastre bune. Așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți poate pentru prima oară aici pe canal, vă urez bun venit! Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Desigur, folosiți instrumentele puse la dispoziție de către YouTube, cum ar fi comentariile, like, hype, da? Super like. În felul acesta voi vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de acest conținut. Și acum, dragilor, foarte pe scurt, fără detalii tehnice, luna iunie. Luna iunie, să știți că nu este o lună liniștită. Este o lună în care lucrurile se vor mișca foarte mult și nu neapărat în același ritm. În prima parte pot apărea tot felul de discuții, informații, schimbări de direcție. E ca și cum întreaga lume încearcă să-și găsească un drum, să vadă exact încotro se îndreaptă. Mijlocul lunii lucrurile vor deveni un pic mai personale, vor apărea emoții, va apărea nevoia de siguranță, de relații, de anumite situații care vă fac să vă întrebați mult mai clar de fapt ceea ce vă trebuie cu adevărat, iar finalul lui iunie lucrurile încep să se strângă un pic și să devină mai serioase, așa că pot apărea decizii, concluzii și momente în care nu prea se mai poate amâna nimic. Pe de altă parte, cât privește zodia voastră, Gemeni, din punct de vedere astrologic, luna iunie este o lună foarte importantă. De ce? Pentru că va aduce un fel de restart personal. Sunteți mai vizibili, sunteți mai activi mental și cu multe idei noi. Tot ce ține de voi, de imaginea voastră, de direcția voastră personală, intră cumva într-o perioadă de schimbare și de clarificări. Așa că pe partea muncii, pe partea vieții profesionale, este o lună agitată, dar productivă, unde pot apărea multe discuții, pot apărea multe idei, pot apărea multe șanse sau colaborări. Poți simți că totul se mișcă mult mai repede și că trebuie să vă adaptați din mers. Atenție însă la tendința voastră de a fi împrăștiați, pentru că tendința asta de a face prea multe dintr-o dată nu este tocmai ok, nu este tocmai bună. Zona financiară este destul de variabilă și pot exista posibile câștiguri, mai ales dacă cum să spun, veți avea un anumit dialog vis-a-vis de proiecte, vis-a-vis de activități noi, dar, desigur, de aici vine și faptul că este variabilă, pentru că pot apărea și cheltuieli impulsive sau decizii luate prea repede pe plan financiar, iar tocmai din cauza acestui aspect este important să fiți atenți la detalii și să nu vă bazați doar pe idei și să nu vă bazați doar pe idei, ci și pe rezultate concrete, adică pe parte reală. Că vorbim și facem alta, iar nu e bine. Cel puțin pe partea banilor, bazați-vă pe fapte concrete.
În ceea ce privește relația voastră sentimentală, cei care vă aflați într-un cuplu, comunicarea devine esențială în această lună. Pot apărea discuții importante, clarificări sau chiar decizii luate pe baza unor informații noi, cu precădere către sfârșitul lunii. Este o perioadă în care sinceritatea va conta mai mult decât orice altceva. Cei singurei, este o lună foarte activă social și pot apărea conversații noi, flirturi, mesaje neașteptate, reconectări, dar deocamdată e posibil să rămână decât la nivel de discuții sau de explorare, fără să se stabilizeze imediat. Rămâne la faza de tatonare, ca să spunem așa. În ceea ce privește cărțile noastre, haideți să vedem prima săptămână din iunie. Avem cineva care iese din viața voastră sau o situație care se sfârșește definitiv. Poate să fie pe orice domeniu. Avem aici o interacțiune sau comunicare sau o relație cu cineva în vârstă, cu energie masculină în vârstă, dar care are o anumită importanță în a doua săptămână. Cea de-a treia săptămână se pare că e posibil să primiți anumite acuzații sau cineva să vă aducă ceva probleme arzătoare și care să vină așa pe nepusă masă. Avem scutul, ai nevoie să te aperi. Poți fi pus în situația în care să fie chiar necesar să te lupți pentru ceva, să-ți aperi ceva, că e relație, că e o situație, că e un post, orice poate să fie. Haideți să vedem acum și care este energia generală pentru dragii mei din Gemeni în luna iunie. Să vedem. Comunitate. Dragii mei, la voi aș spune că aveți un sprijin în jurul vostru, chiar dacă voi nu-l vedeți întotdeauna foarte clar. Trebuie să știți că în această lună este important să acceptați ajutorul altcuiva și să nu faceți totul singurei. Sunt oameni potriviți pentru voi care pot fi, nu știu, prieteni, persoane apropiate, cei cu care voi în general aveți o legătură foarte profundă. Nu sunteți izolați. Există, ca să zicem așa, există o rețea care vă susține și care vă încurajează și vă ajută să vă împliniți obiectivele pe care voi le aveți. Este o lună în care e bine să vă deschideți un pic către comunitatea voastră și să lăsați să primiți ajutor, să primiți sprijin, să cereți ajutor. Ideea asta de a cere atunci când ești la necaz și a cere un sprijin, un ajutor cuiva, să știți că nu este neapărat o slăbiciune și pentru voi în această lună, iunie, este chiar foarte eficientă. A cere sprijinul, a cere ajutorul atunci când ai cea mai mare nevoie. Este un lucru benefic chiar. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Gemeni în luna iunie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Da, se pare că da. Dragii mei, dragi, este posibil ca pe plan profesional ori un job să se termine, ori un contract, ori o colaborare în urma unor dezvăluiri posibil, dar se pare că decizia voastră este deja luată înainte de a apărea acest turn. Nu știu dacă zodia Scorpion vă spune ceva sau chiar Berbec aș spune.
Am aici un final. Un final de contract, un final de loc de muncă, concediere, restructurare, închidere de proiect sau pur și simplu voi veți descoperi o problemă ascunsă, ori că e vis-a-vis de o echipă, ori că apar niște conflicte sau o lipsă de organizare și vă decideți brusc să plecați dintr-un loc de muncă unde voi simțiți că nu vă mai face bine. Totuși, plecarea voastră va declanșa un turn. Plecarea voastră va crea un stres. Va crea o schimbare bruscă. De ce? Pentru că aș zice e o schimbare majoră. Și o schimbare majoră nu numai de direcție, prin schimbarea domeniului de lucru, ci pur și simplu voi simțiți nevoia să renunțați la ceva vechi, la un mod de a lucra vechi. Vreți să evoluați. Poate vreți să avansați, să căpătați și noi responsabilități. Poate că ați stat prea mult într-un loc, într-o situație legată de muncă care nu vă mai face bine. Și e o hotărâre aici care duce la acest turn. Pur și simplu, știi ce? Nu mai vreau. E ceva aici care clar se va încheia definitiv. Și vedem foarte bine și cu acest sicriu. O situație care se sfârșește, posibil să fie chiar din prima săptămână a lui iunie. Dar este ceva la care voi veți lua decizia. Nu e altcineva. Voi. Ei, pe partea banilor vi se cere să fiți un pic mai maturi. De ce? Pentru că există niște bani la comun. Sau o investiție în care nu ați băgat decât voi bani, am mai băgat și altcineva, posibil cineva din familie, cu 10-le ăsta de cupe. Și eu aș spune că aveți grijă la cheltuielile impulsive, vi s-a spus și pe partea astrologică. Planificați-vă un pic mai bine. Nu vă aruncați în investiții riscante, fără să vă documentați. Pentru că puteți risca, avem nebunul aici, Zodia Vărsător, nu știu dacă vă spune ceva, dar sunteți cumva, parcă vreți să faceți pasul, da? Pentru că, pe de altă parte, vă doriți o stabilitate financiară care să vă aducă liniște, siguranță, da? Un venit constant. Dar, pe de altă parte, totuși nebunul, dat fiind lângă treiul ăsta de monede, este ceva destul de riscant, care poate să dea rezultate sau nu. Sfatul cărților în această situație este să vă documentați bine și să nu riscați bani, sau cel puțin riscați-vă decât banii voștri. Nu implicați și bani ai familiei, să zicem. Cu toate că aici, cu acest 3 de monede, eu spune că există posibilitatea unui câștig, dar, cum am mai spus, dintr-o muncă la comun. Că e vorba, nu știu, de o afacere mică, că e vorba de un proiect în colaborare. În general, bine ar fi să vă organizați resursele gândindu-vă pe termen lung. Nu dați banii pe artificii. Cam asta este ideea, ca să spun așa. Că dacă sunteți prea fixați pe rezultate imediate și poate să ignori, nu știu, alte oportunități pe termen lung,
Sau tendința asta de a cheltui banii înainte de a vedea profitul real. Poate să fie și un sprijin din partea familiei, dacă voi cumva ajungeți în această postură de a avea nevoie. Probabil că de aici și această energie de cere ajutorul. Poate vreți să faceți voi propria voastră afacere și să investiți bani în ideea lasă că o să-mi iasă dintr-o dată. Lucrurile se pare că nu sunt chiar așa. Dar puteți avea și un sprijin din partea familiei. Mergem mai departe, pe partea relației. Pe partea relației lucruri importante să știți și personajul principal este legat de o energie de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Avem pusnicul, avem încă o dată apare vărsătorul. Vărsătorul și Fecioara. Dragilor, cei care sunteți într-o relație, voi veți petrece foarte mult timp în această lună analizând propria voastră relație, propriul vostru cuplu și încercând oarecum să vă înțelegeți partenerul. Poate că veți încerca să faceți, să aveți tot felul de discuții calme, veți încerca să aveți o gândire cât mai atentă înainte de a lua o decizie majoră. Chiar puteți să vă oferiți, să zicem, din timpul vostru, să-l petreceți cu partenerii voștri. Apare această nevoie de, cum să spun eu, un mod de a gândi total diferit. Există totuși o dorință comună aici, între voi, cu Steaua. Aș zice că sunteți, relația voastră, să știți că în luna lui iunie trece printr-o perioadă de vindecare, după anumite conflicte, după anumite dificultăți. Nu doar voi vreți ca ceva, analizați, vreți ca ceva să se schimbe în relația voastră în sensul bun al cuvântului. Se pare că ambii parteneri, atât voi cât și partenerii voștri, începeți să aveți încredere unul în celălalt, începeți să vă faceți planuri de viitor. Iar această regină de cupe îmi declanșează, ca să spunem așa, toate aceste lucruri. De ce? Pentru că vine cu o lecție de destin, aș spune, prin această energie, prin acțiunea acestei energii, prin atitudinea acestei energii, care poate să fie, mare atenție, perechea voastră sau puteți fi voi, mai ales dacă aveți lună, Venus sau chiar ascendentul în zodii de apă, Rac, Pești sau Scorpion. Dar, așa, per general, nu este rău deloc. Cei care sunteți singurei, voi, dragii de voi sunteți foarte impulsivi și un pic cărcotași. Și nu vreau să vă supărați pentru acest cuvânt. De ce? Pentru că avem acest cavaler de spade, care foarte bine vă poate reprezenta pe voi, cavalerul de spade și elementul spade reprezentând zodiile de aer. Acest cavaler de spade, pentru voi cei singurei, spune că voi sunteți foarte înfipți, curajoși, aveți tendința asta de a fi impulsiv, aveți tendința de a vă implica foarte rapid în relații și chiar să luați inițiativă, pentru că vreți să cunoașteți oamenii, sunteți foarte direcți în conversație, sunteți foarte hotărâți atunci când vă exprimați sentimentele. Dar pe de altă parte, cu optul ăsta că aici am spus cârcotași, cu optul ăsta de monede, se pare că sunteți foarte concentrați, culmea, pe voi, pe, cum să spun eu, vă concentrați, puneți accent pe ceva anume.
Iar dacă acel ceva nu există sau nu-l puteți obține, nu e bine. Treiul de spade îmi confirmă acest lucru, dat fiind că vorbim de voi, cei care sunteți singurei, puteți avea o dezamăgire care poate să vină din trecut. Și poate și atitudinea voastră pe care voi o veți avea în această lună este din cauza acestui trecut, a unei relații din trecut de care încă nu v-ați vindecat. Voi încă veți fi și în luna lui iunie, veți fi într-o stare de vindecare. De aici și ideea asta, e ca și cum mai spune mental, sau cel puțin pe față spui, nu mai permit, nu mai trebuie, nu mai, eu gata, mă arunc în față, caut pe cineva, îmi găsesc eu, dar nu o să mai fac eu prostia care am făcut-o până acum. Sunt decât vorbe. Pentru că în interiorul vostru încă nu s-a vindecat. E ca și cum voi vă faceți curaj singurei. Și prin atitudinea voastră așa foarte impulsivă și foarte hotărâtă, de fapt există ceva peste care nu veți trece. De aici vine cârcotașul, teoria conspirației. Pentru că există ceva la care voi veți fi foarte atenți și nu veți trece. Pe de altă parte, există suferință pentru că de multe ori se întâmplă necazul care e că atunci când avem câte o relație care a eșuat, lamentabil, și care ne-a rănit și ne-a rănit profund, tindem să-i pedepsim exact pe acei oameni care chiar nu ar merita. Pentru că noi încă nu suntem vindecați. Iar cam aceasta este situația care mi-arată mie cărțile. Mi s-a terminat lumânărica, am schimbat-o. Bun, dragii mei, haideți să vedem acum și care este mesajul spiritual pentru voi, pentru această lună iunie, mesajul spiritual pentru dragii mei din Gemeni în luna iunie. Am băgat deja ventilatorul că nu se mai poate cu căldurile. Haideți să vedem. Și tot îmi stingea lumânarea. Haideți să vedem acum, dragii mei, care este mesajul spiritual pentru voi, pentru luna iunie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Gemeni. Să vedem. Fă astăzi noul tău început. Încearcă să lași în urmă greșelile, lasă-le acolo în trecut. Nu le căra după tine să te îngreuneze mai mult decât trebuie. Mergi înainte azi cu încredere, cunoaștere, cu încrederea și cunoașterea că vor veni zile mai bune și mai luminoase. Cam exact ce vă spuneam vis-a-vis de acest 3D de spade. Și pentru că tot întreaga lectură a mers așa cam în tandem cu partea astrologică, care fix asta spunea despre voi, dragilor, că luna iunie pentru voi este un restart personal. Așa că intrați într-o perioadă de schimbare, dar și de clarificare, în primul rând cu voi înși vă. Bun, dragii mei,
Cam acestea au fost mesajele pentru voi. Până data viitoare, când ne vom revedea la lecturile săptămânale, cu siguranță, eu vă mulțumesc că mi-ați fost alături și nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și, desigur, lăsați ca pacea, liniștea, lumina, iubirea și credința să vă însoțească la fiecare pas. Și înainte de a termina, la mulți ani tuturor celor care sunteți născuți cel puțin până pe 20 iunie, la mulți ani să aveți parte de celebrări frumoase, liniștite și care să vă umple sufletele de bucurie.